Privește lumea din jurul tău, o lume ce ascunde atâtea minuni. Când ploaia figură strop de argint, când raza de soare împletește cu nuni, privește lumea din jurul tău, privește spre zările bine cuprins. În ceas de noapte, în ceas de zi, oricând poți să afli o clipă de vis. Clipa de vis, câtul infinitului, clipa de vis, poarta răsăritului. Clipa de vis, freamătul chemărilor, clipa de vis, raza depărtărilor. Clipa de vis, liniștea cuvântului, clipa de vis, gândul începutului. Privește lumea din jurul tău, o lume ce ascunde atâtea minuni. Când ploaia picură strop de argint, când raza de soare împletește cu nuni, privește lumea din jurul tău, privește spre zările de necuprins. În ceas de noapte, în ceas de zi, oricând poți să afli o clipă de vis. Clipa de vis, cântul infinitului, clipa de vis, poarta răsăritului. Clipa de vis, freamătul chemărilor, clipa de vis, raza depărtărilor. Clipa de vis, liniștea cuvântului, clipa de vis, gândul începutului. Clipa de vis, semnul întrebărilor, clipa de vis, leagănul culorilor. Clipa de vis, cântul infinitului, clipa de vis, poarta răsăritului. Clipa de vis, freamătul chemărilor, clipa de vis, rasa depărtărilor. Clipa de vis, liniștea cuvântului, clipa de vis, gândul începutului. Clipa de vis, semnul întrebărilor, clipa de vis, leagănul culorilor. Clipa de vis, cântul infinitului. Bună seara, dragii mei! Sunt emoționată, să știți, pentru că mă aflu în casa unor prieteni, unor prieteni, în primul rând, ai domniilor voastre, unor oameni care, an de an, care mii de ani, nu? Mii de ani, Cornel, nu? Da. Mi-a așa domnița că mii de ani... De 2000 de ani suntem aici. De 2000, cel puțin, nu? Da. Ne-au bucurat și ne-au încântat cu talentul nemaipomenit al domnului Cornel Constantiniu, deci v-ați dat seama despre cine este vorba. Doamna domnița Constantiniu, o actriță, o mare actriță pe care eu o cunosc de acum, nu mai spunem la, de când domnița de la Iași. Din secolul trecut. Din secolul trecut, deci în acești 2000 de ani noi ne-am întâlnit când? 1800. 1800, da? Deci de fapt 1969, ca să lăsăm gluma. Așa. Deci, stimați telespectatori, știți în a cui casă mă aflu, de fapt ne aflăm cu toții în această seară, vă invit să stați de vorbă cu noi. Repet, nu mai spun, adică repet, sunt emoționată, dar se pare că a început să-mi treacă. Bună seara! Bună seara! Bine ați venit la noi la Focșani. De câte ori ai fost la Focșani, Cornel, până acum? A fost de multe ori, dar în ultima vreme nu prea am fost. În ultima vreme nu prea ai fost. Dar am fost pe vremurile de restriște. Când veneam cu damigenile pline... De acolo încoace. Da. Din Francia, vinul este cunoscut de toată lumea.
Este un vin foarte bun. Vin și cu tremurile de acolo, e adevărat. Cam vin. Dar acum cu tremurile vin de peste tot, așa că nu mai, nu? Acum cu tremurile sunt din toate părțile. Din toate părțile. Te uiți și de toate felurile. De toate felurile. Că la asta mă gândeam, mă uitam în mine și mă gândeam că cu tremurile sunt de toate felurile. Spune-mi, te rog, domnița și da. Cornel, spuneți-mi, vă rog, mai țineți minte voi Iașul nostru de altădată? Da. Da. Care vrea să-mi răspundă primul? Da, eu nu. Da, domniței. Da? Da. Mulțumesc. E, cea mai frumoasă, una din cele mai frumoase perioade din viața noastră și a mea în mod special, se cheamă Lumea Românii și Teatrul din Iași, 1969-1974. Când ai fost, ai funcționat acolo? Am fost acolo stagiar actor, repartizați, după ce am terminat facultatea de teatru, Cornel și cu mine. Păi da, dar tu de fapt actor ești, Cornel, pentru cine nu știe, dar nu cred că e cineva care nu știe. Da, hai să aducem aminte, nu? Da. Hai, tu povestește cu cine ai lucrat tu la Iași, repede, să te provoc eu. Repede. Repede, repede, că fără mă uiți. Dacă mă ajută memoria, am lucrat cu... Te ajut eu. Nu spun în ordinea... Nu, spune în ordinea sufletului. În ordinea valorilor. Am lucrat cu Dan Nasta, cu Sorana Coramă, Marieta Sadova. Și nu în ultimul rând. Dan Alexandrescu și, nu în ultimul rând, cu marea noastră de regizoare, Cătălina Buzoian. Și prietena voastră. Da. Zim, cu drag. Uite, am aflat astăzi de la tine. De fapt, nu am aflat că știam, dar probabil că n-a scleroză asta. Da. Spune cuvântul ce să-i faci, asta e viața. Tuturor. Eu vorbeam de-a mea acum. Când te-am întrebat de Cătălina, nu știu ce, că am dat un telefon și am vorbit cu soțul ei și îmi spui, da, dar știi că soțul ei este actorul Papil Panduru. Cum am reacționat? Cine, Papil? Papil, da. Papil, cu care eram așa de bună prietenă la ea și ce om drăguț. Da. Deci am vorbit de câteva ori la telefon numai cu el, că băia n-am prins-o, pentru că e cu Lolita acum, a fost... E foarte, foarte ocupat, în primul rând, cu facultatea, așa, după zeci de ani de pedagogie la facultate. La ce facultate vedea? Regie, la UATC, da, deci la stat, la 6 de la stat. La Academia de Teatru, Academia de Teatru, da. Da, și a format regizori care astăzi sunt, a studenți care astăzi sunt regizori de bază, așa că nu pot să-mi permit să vorbesc în numele ei decât ca prieten. Păi te rog, e foarte frumos să vorbești în numele cuiva ca prieten. Și am rămas foarte bun prieten din facultate și din perioada de la Aș până... Ai fost colegă cu ea de facultate? Da. Cătălina, și cu ea și cu Papil? Nu, Papil e un pic mai mare decât noi. Un pic mai mare decât noi. El era deja actor la Craiova, Papil, și făcea și filme, sigur, când noi eram stagiar la Iași. E Oltean, Papil? Oltean. Seamănă cu cel de lângă Craiova. Cum îl cheamă, Dumnezeu să-l ierte, cu Neamărin? Amza. Cu Amza, pe la seamănă puțin. Erau și prieteni, erau și prieteni. Și ca fire, semănau și ca statură, așa, bărbați bine Oltean. Da, sigur. Și de casă. Da, familie, așa este. Dar la ei, cum spune Cătălina și cum spun ei, și Cătălina și Papil sunt o instituție în sine, toată familia lor, pentru că Cătălina nu regizoare, Papil actor de teatru și de film, Velica Panduru, fata lor, scenografă, iar Ștefan Iordănescu, fostul director al Teatrului Bulandra, așa, e regizor. Da. Deci ei sunt un neam întreg de profesioniști. Dar spune-mi, te rog, domnița, voi ați plecat de la București la Iași după ce ați absolvit facultatea de teatru și v-ați întors tot împreună în București, nu? Sau i-au mai rămas ce? I-au mai rămas. Noi am terminat, Cornel și cu mine, Cornel e maestru, eu sunt doar doamna Cornel, soția lui. De ce? Și tu ești o actriță cunoscută și o foarte bună actriță. Întotdeauna impresarii de muzică ușoară a lui Cornel îmi spun la telefon, alo, bună ziua, doamna Cornel. Da. Așa, doamna Cornel, așa, ca să glumim că e duminică, da. Și să ne simțim bine. Da. Și am terminat clasa profesor Finteșteanu, ultima serie a marelui profesor, pedagog și actor Ion Finteșteanu, în 1969. Și atunci, pentru că nu exista repartiție în București, nu aveam voie, statul nu ne dădea voie să rămânem în București, unde e domiciliar. Ba, se putea rămâne și în București dacă aveai pile. Mă rog. Da. Bine, pila funcționează în timp și spațiu. Și astăzi mai ales. Cum să nu? În toate timpurile. Și am plecat unde am fost repartizați în funcție de
merită, să zic și eu așa, la Iași, unde a fost foarte... Dar tu ai jucat în roluri foarte bune din prima, cum să spune. De la Cassandra. Sigur că da. De la Cassandra, da, din anul 4. Am jucat Electra lui Sofocle și Hedda Gabler a lui Ibsen. Superbă, da. Deci a fost promoția mea. Dar și la Iași știu că tu din... Da, multe, foarte multe roluri foarte interesante, foarte bune. Îți mai aduci aminte de rolurile de la Iași? Cum să nu, top. Adică sunt, e singura perioadă care nu mi s-a șters din minte. E vorba de vreo 32 de ani de teatru, făceam de la facultatea de când tot urc scenă, deci perioada aia, 5 ani, mi-a rămas definitivă, întipărită în minte. Poate că era și perioada de tinerețe. Poate așa. E, sigur că era, nu poate. Chiar era perioada de tinerețe, nu? Și în teatru. Eu pe Cornel îl vedeam mereu în tren, după ce-i navetă Cornel, nu? La un moment dat. O navetă care m-a obosit destul de mult în perioada aceea. Era așa, eu veneai în vagon restaurant, țin minte. La, da. Nu? Nu-i așa? Vezi că știu? Da. Și l-a părea Cornel înalt și frumos, cum era el, toate gagicile se uitau după tine. Când mergea cu trenul de zi. Da. Dar ce vreau să spun, atunci a început muzica ușoară, adică nu atunci, muzica ușoară am început în 68, la concursul Steaua fără nume, care... Atunci te-ai lansat în 68, în 68. Ca cântăreț de muzică ușoară? Da, atunci eram în anul 4 de institut. De institut. Și n-am uitat despre rolurile tale, continuăm. De fapt, așa? Eram... Îl urmăresc să nu uite ceva. De fapt, eram în anul 13-4. Așa. Și spre disperarea maestrului Finteșteanu, care nu suporta ca studenții lui să facă altceva decât teatru, cu alt gen de artă. Să se disperseze. Să se disperseze, da. Dar de fapt nu mă dispersam, era un hobby al meu care mi-a venit așa, dintr-o întâmplare. Și m-am angrenat în muzica ușoară, destul de puternic, pentru că luasem Steaua fără nume, concursul. Am fost primul laureat al acestui concurs. Era un concurs de televiziune. N-a fost Doina înainte sau tu ai fost primul și Doina Spătaru? Și Doina și eu am fost în același timp. Așa, da. Doina Spătaru. Atunci s-a lansat și Doina Spătaru? Da. Țin minte că erau niște probe la acest concurs, la care eu le aveam în mână, cum s-ar spune, pentru că era proba de mimică, proba de dans. Probe care le aveam deja... Deci nu era nicio problemă, de spune să le depășești, da? Și am luat foarte repede trofeul și l-am luat așa de repede că nici nu era gata. El era un trofeu care se făcea la monetăria satului, am să fi l-arăt la aici. Și mi-a dat un trofeu făcut din sârmă. Să-l arăți cu grijă să n-aibă praf pe el. Da. Dacă are praf, înseamnă că e vechi. Așa, sigur că da. Și atunci, exact în 69, când eu mă lansasem și în muzica ușoară, am fost repartizat la Iași. Și atunci am început să fac raveta, pentru că trebuia să mă împart între scena Teatrului Național din Iași și platoul de televiziune, care mă solicita... Da, că te-ai apărut foarte repede la televiziune. Dar eu vreau să vorbesc că el niciodată nu vorbește din multe interviuri cât a dat în viață, uită, se dispersează. Așa. Și uită, Cornel la Iași actor. Ceea ce eu vreau să spun să rămână, pentru că este foarte important pentru istoria teatrului, ca să zic sigur așa, teatrului din Iași. Sigur că deci, da. Deci, el chiar socotește specialiștii și regizorii, nu eu așa, subiectiv, că a făcut creații în următoarele spectacole. Ce înseamnă să fii onest? Oscar Wilde, în regia, stai că eu nu spun cronologic, eu spun afectiv, în regia lui Dan Nasta. Pe urmă, Bolnav închipuit Molière, în regia Cătălinei Buzoianu, cu care au fost și în străinătate și au avut foarte mare succes. În Tartuf, în regia Marietei Sadova. Da? Da. Deci, deja... În duetul lui Andrei Andrieș. Nu, și pe urmă la Iacoban. Și la rolul principal care l-am avut, se chema chiar Corneliu, din Tangola Nisa, lui Mircea Radu Iacoban. Cu Cornelia Gheorghiu, partener. Cuchi. Cu Cuchi, da. Cu actrița minunată, Cuchi. Foarte drăguță. Deci iată-te lucruri de referință la începuturile carierei lui Cornel în teatru. Roluri mari, regizori foarte importanți de atunci, spectacole interesante, deci el actor. El actor. Dar tu ai cântat în liceu. În Bolnav închipuit. Nu, dar vocea când și-a descoperit-o că o are totuși. Dumnezeu i-a descoperit-o. Așa, dintr-o dată, într-o seară... Îmi plăcea să cânt, cum se spune, popular în baie. Da.
A fost să fie. Eu practic am fost descoperit în muzica ușoară și asta nu pot să trec cu vederea de compozitoarea Camelia Dăscălescu, care m-a îndrumat și m-a... Nu, te-ai dus la dânsa, ai sunat la ușă, te-ai șters pe picioare și... Ai zis în mâna, ai scos în mâna, așa... Te-ai șters pantofii să nu-i strici covoarele și ciucurii și te-a primit în casă și cu flerul domniei sale de mare pedagog în muzică ușoară, te-a descoperit și ce-ai cântat Cameliei Dăscălescu, mai știi? Nu vom ști niciodată. Cum nu vom ști niciodată? Nu cântecul, a întrebat. Nu vom ști niciodată, este cântecul Cameliei Dăscălescu. Asta e cântatul Cameliei prima oară? Nu, asta e unul din repertoriul ei. Nu, am spus ei cântat Camelia. Camelia, cum ai dat-o gata? Cântat, păi nu mai țin minte, Cântece străine erau, da? Melodii române. Dar tu erai student la teatru când ai dus la Camelia de Sărăscuță. Eram în anul 4. Deci aveai așa o fixă cu cântatul. Și cu mine de mână a fost. Cu tine de mână? Eram căsătoriți deja de 3 ani, bineînțeles, și cu mine de mână. Și mi-a spus doamna Camelia să nu-i stric ciucurii. Așa ți-a spus, da? Dar cum te descalzi la ușă? Da, Camelia o... Cum te descalzi la ușă? O persoană mai pedantă, așa, și are un... Pe urma, a devenit și nașa copilul meu. Are marota asta cu răzut. Așa bună și acum te descalzi. Nu. Da, și da. Elevii ei, pentru că eu eram elevul ei, totuși eram vedetă. Se descălța la ușă. Asta eu spun ca o glumă în familie, ca o glumă în familie. Având traficul foarte mare, pentru că unul intra, altul ieșea, mă rog, ca să nu stea cu mătura după fiecare, domnița spune că este doar pe... Normal să te ștești pe picioare când intri după aceea. Ceea ce la mine nu se mai întâmplă, că eu nemai având nici femeie de serviciu, nici așa, nu am o casă perfectă. Dar nici cu mătura mână nu stau, ea spune, așa și eu, așa și eu. Dar nici nu mă formalizez. Mi se pare corect. Spune-mi, te rog, despre Camelia Dăscălescu. Deci ți-a spus, da, domnule, dumneata, sau cum ți-a zis, da, Cornele, da, tu ai voce frumoasă, da, și ce ai făcut după aia? S-a făcut interesantă vocea mea și a zis... Timbru. Vocea, timbrul. Da, el are un timbru cu totul special. Asta spunea doamna Camelia, că timbrul lui la bărbați e unic. Da, expresia lumei. Doamna Camelia era foarte categorică în ce privește... Pricerea. Elevii, adică dacă treceai de filtrul ei, era bine, înseamnă că aveai calități. De exemplu, eu ce spunea în față, du-te la mătură sau du-te la cratiță sau vezi de treabă. Ești de acord și tu că sunteți artiști amândoi, că, mă rog, cu arta nu se glumește. E o crimă pentru un pedagog, pentru un profesor, te rog. Iartă-mă că te întrerup, eu sunt mai vorbăreață, sunt ori foarte tăcut, oricând mă simt bine, sunt foarte vorbăreață. Deci te simți bine, și acum mă simt bine și mulțumesc și eu. Anda, vreau să-ți spun ceva. Este o foarte mare gafă a celor care conduc, zic eu, destinele muzicii ușoare, pentru prezent și viitor, să zic așa, și o spun cu toată ferocitatea, că nu-l cheamă pe Cornel în comisiile de specialitate, de triere a actualelor și posibilelor viitoare talente. Pentru că un om care și-a făcut un nume într-o meserie care se cheamă muzică ușoară și are la bază o facultate de specialitate de actorie, e un specialist. E un pleonasm, specialist, specialitate. Dar este inadmisibil să chem în comisii de muzică ușoară de triere, și eu văd tot timpul asta la televizor și aud la radio, oameni care sunt ori actori, ori muzicieni, și pe cel care îmbină astea două meserii din care și-a făcut un nume, să nu-l chem, să-l ignori. Nu te-au chemat? Nu, absolut, și vă spun de ce. Și asta vorbesc eu în numele lui și am să spun de ce, pentru că el este mult prea modest. Pentru că este foarte dur și pentru că am învățat de la maestru Finteșteanu că în artă nu se glumește și nu se face cu milă. Pentru că ne norocești un om. Dacă un talent, un om lipsit de talent sau cu un talent mediocru are senzația asta că este vedetă, mâine va fi un nefericit. Asta se face o meserie de o duritate de chirurg. Nu bate în masă că da, este o meserie de chirurg. Asta în artă. Asta este lucru pentru care eu te rog să faci serviciu muzicii ușoare și artei, să-l cheme pe Cornel, să binevoiască domnii, să știe că mai trăim și mai trăiește. Da, așa este. Asta categoric. Este, mi se pare mai important decât tot. Cornel, te rog. A fost chemată treia Dumnezeu să-l odinească Sorin Grigorescu, care a fost și autorul... Și Simona Patraulea, care trăiește. A fost autorul emisiunii Steaua fără nume, concursului. M-au chemat la un concurs de preselecție la Steaua fără nume, în juriu. Și se dau note. Și am pus notele pe care le consideram eu că trebuie să le pun la tinerii candidați. Și Sorin Grigorescu, la sfârșitul preselecției,
Când a văzut ce note a pus, a zis, ce ești nebun? Bă, ce, eu am nevoie de copilul ăsta. Zic, doamne, dumneata m-a chemat să pun note sau să mă facă pun note? Eu am considerat că astea sunt notele care le merită. Sigur. Și mi s-a zis că sunt al dracului cum ar veni, dar eu nu eram atât, eu eram obiectiv. Adică, doamne... Sabin Păuță, compozitorul, marele compozitor, care cu compozițiile sale și-a făcut... Profesorul de armonie din conservator, și care da? Este și în America, șeful unei orchestre de muzică solidă din New Jersey, așa, a fost aici la noi în casă și în fiecare an când vine în țară, vine la noi și ne onorează cu prezența, în locul meu asta, ce a spus, este inadmisibil că Cornel să nu fie chemat în jurii. Este absolut inadmisibil, incredibil. Și de asta vreau să spun în gura mare. Pentru că, sigur că se spui în gura pentru mare. Pentru că toate rezultatele astea catastrofale care se întâmplă în competiții, cum ar fi Mamaia sau Brașovul... Și Eurovizionul, Cornel. Și Eurovizionul care diseară îl vedem. Apar nulități sau talente așa de, discutabile în pe micul ecran sau pe, mă rog, și marile scene ale muzicii, se întâmplă din cauza acestei îngăduințe, care, acestei mărinimii din partea... Crezi că e mărinimie? Unor jurați? Asta se cheamă mărinimie? Este absolut lipsă de caracter și de profesionalism. De profesionalism. Mărinimie, sigur, și de caracter. Și chiar de caracter. Decât un deservici, pentru că... Câte vreme îi dai speranțe că are un talent. Dom'le, nu se poate face fără talent, este clar. Nu există o sferă a artei pe fața Pământului în care talentul să fie exclus. Asta înseamnă talent, un don. Asta te naște. Maestru Finteșteanu ne spunea nouă la clasă, țin minte, eram în anul întâi și ne spunea moșerilor, dacă v-ați ales meseria asta de artist, trebuie să aveți cel puțin O păsărică în... Bastonul de mareșal în mâna dreaptă. Bastonul de mareșal e altceva. Dacă ai bastonul de mareșal, ești... Dar ce, deja mai trebuie să aveți o nebunie. Categoric, asta fără puțină țâmneală nu se poate face. Fără discuție. Trebuie să ai cel puțin o păsărică. Categoric. Asta înseamnă... Un artist înseamnă alt fel de om. Ori asta este, de exemplu... Pentru acest motiv, eu sunt împotriva acestor concursuri de televiziune care sunt și la noi, din păcate. Și nu mă sfie să dau exemplu, este acest concurs de imitații care se cheamă Ploaia de Stele. Asta este un concurs catastrofal. Pentru rușine. Nu, rușine este catastrofal pentru candidați, pentru că ei sunt foarte buni imitatori, dar de aici și până la a fi o valoare, ceva original, este de la cer la pământ. Ca dovadă că tot ce s-a lansat în această emisiune a murit. Și n-am mai mers mai departe, pentru că imitația e o chestie de talent și asta, dar este o treabă așa, de divertisment. Apropo, tablourile voastre pe care le-am adus, sunt imitații? Nu. Tablourile sunt făcute de fratele meu, care se cheamă Doru Mărculescu Imbroane, și care este doctor în matematică, trăiește de mulți ani căsătorit la Londra, și care pictează și sculptează de la 2 ani fără studiu. Păi, deci sunt foarte frumoase, le-am remarcat. Acum are o expoziție la Londra, a treia expoziție foarte mare. Deci, ia câtă talentul. El este matematician și pictează de la 2 ani. Cum am intrat în casă, eu nu mă uit niciodată în casa cuiva. Astea sunt două scăpate. Mi-au atras atenția și cel din spate e tot... Piliuță. Aici este deja Piliuță. E Piliuță, superb. Dar iată, vorbim de talent. Vorbim de talent. Sigur că da. Păi, repet, da, te rog. Și de asta vă spun că regret, cum a spus și Domnița, că mă ocolesc și nu mă cheamă. Deși... Eu sper că după emisiunea ta, Andan, nu o să-l ocolească. Și cei care au urechi de auzit în toată țara asta, nu numai într-o anumită zonă, vor auzi că trebuie să trecem și la profesioniști. Și să terminăm cu aranjamentele de culise, pentru că foarte mari români care au rămas și sunt în istoria acestui neam, n-au avut pile. Să fie clar, apropo de ce îmi spuneai... Să le oaică, se vede da, că le oaică. Auzi, apropo de ce îmi povesteai tu de pile, de ce vorbeai mai devreme. Mă duc eu odată, tatăl meu a fost student al lui Iorga și îi spun, tata, tu când ți-ai dat examenul nu știu care, i-ai făcut un cadou lui Iorga? Și a rămas, cum adică? Măi, dar nici măcar nu se concepea ca un elev să se ducă... Tata, tu ești fica mea?
Și-a dat seama că am glumit, glumesc, știi? Când auzeam că am dat acolo, am dat acolo. Ce e asta? Să te duci nici să, măcar un zâmbet n-ai să te duci voie să plătești dai. Examene. Să am dat nici un zâmbet n-ai voie să dai, dacă nu e adevărat. Așa este. Așa este. Nu știu, totuși, probabil că ați simțit-o și voi și ați simțit-o din plin. Este o răsturnare așa a concepției categoric. Și a concepției adevărate despre viață. Exact. Și despre destinul nostru, al fiecăruia care este muritor. Azi dimineață eram pe postul de Antena 1 și la cafeaua cu sarea doamnei Deac, era spre finalul emisiunii, Aurelian Temișan, cântărețul, și cu... Dar spune ce ai spus, ce ai gândit. Și cu un tânăr, care nu i-a reținut numele și nici nu... Probabil că unul din marile vedete, de care n-am auzit. Da, unul dintre... Sunt foarte rea. Privilegiații acestei pseudo-cenzuri, pentru că... Să nu confundăm cenzura comunistă, care era de natură ideologică, cu cenzura de bunul simț și de calitate. Așa. Cu cea lăsată de Dumnezeu. Cum a lăsat Emișan? Cu cenzura lăsată de Dumnezeu, exact. Căci Dumnezeu a lăsat o cenzură. Dar cele 10 porunci, nu? Sunt de fapt o cenzură, dacă stai să te gândești. Și era vorba de generații. Nu necesar. Doamna Deac spunea de generații, că... generațiile de ieri și de astăzi. Eu zic că nu există, în muzică nu există generație, există muzică bună. Sigur. Sau muzică proastă. Există arta, asta nu are generație, categoric. De aici se leagă și imaginea, pentru că acum se pistonează mai mult pe imagine. 95% pe imagine. Spune, Cornele, ce te-a șocat? Și m-a șocat la cei doi invitați, la doamna Deac. Pentru Aurelian Temișan am un... Și e reciprocă. O deosebită... Stima. Știu că și Aurelian îl apreciază pe Cornele. Un interpret foarte talentat, posedă o voce de excepție și un fizic. O prestanță, deci. O prestanță. La emisiunea Antenei 1 era îmbrăcat elegant, negru. Nu elegant, era decent, stima lumea, nu venise din pat. Și tânărul cu care, vezi, doamne, era în competiție, a venit îmbrăcat... La Eurovisionul de sâmbătă seara. Nu știu ce era. Era ceva între, să vă spun eu, între hoche pe gheață și la Dinamo la antrenament. Nu jignesc pe nimeni, că fiecare sport, bineînțeles, are valoarea lui. Și sport dar e o artă, mare, dacă foarte mare, sigur, pe sigur, care o admir. Sigur, cu prisosință, dar acolo pe stadion, nu în televiziune. Un ciorap în cap, nu știu ce avea. Eu nu zic, sigur că libertatea asta nu mai suntem la cravată. Poți să fii și pielea goală, Cornele, dacă consider că asta înseamnă talent. Dar, cum te place așa să te și manifesti, adică... Nu, era o discrepanță uluitoare. Între Demișan și băiatul ăsta absolut legal. Și l-a șocat pe Cornel, care este un suflet foarte bun și foarte lejer, nu este atât de aspru ca mine, eu nu sunt atât de îngăduitoare, da. Și l-a șocat lipsa de respect la adresa celui care se uită la tine. Vedeți, eu până acum, când ai venit, Anda Dragă, așa, la cafeaua asta mea amară, am șters praful. Mulțumesc, am șters praful. De frica mea, nu? De frica ta, ca să nu mă fac de râsul țării, am șters repede praful, măcar pe masa asta și pe aici, pe acolo. Și arătam jalnic și în secunda în care mi-ai permis să stau lângă maestru, atunci am zis, hai repede să-mi pun și eu ceva mai acătării, cât de cât. Iată-te că asta ți intră în sânge. Sigur, știi? Sigur că asta nu sigur. Că mă apuc eu să dau sfatul tineretului, că am copii, nu? Spune-mi, că nu vreau să-mi uit ideea asta, spune-mi, cu te rog. Rolurile, nu cu rolurile, vreau să te întreb, era o întrebare mai de sfârșit de emisiune, dar o uit sigur. Da. E greu să fii nevasta unei vedete ca... Este absolut imposibil și așa și pe mine m-au... Ca femeie vorbesc, ca nevastă. Înțeles ce mă întreb, că intuiesc. Iată-mă. Eu am avut două nebunii în viață, clare, și mi-au recunoscut cei mai buni prieteni, așa. Nu mai zic familia mea. Două nebunii, una a fost teatru, de mică n-am vrut nimic pe lume decât de la teatru de păpuș am început și așa. O să termin viața cu teatru, nu? Așa, asta a fost nebunia mea clară și a doua nebunie sau prima nebunie a fost Cornel. Și cu asta am zis tot. Dar te-ai îndrăgostit irevocabil de el. El zice că el de mine, eu zic că eu de el, dar de fapt așa a fost să fie, așa a vrut Dumnezeu. Voi erați superbi împreună. Portarul teatrului îmi spunea întotdeauna, a venit fratele dumneavoastră, vă așteaptă la poartă. Zic, fratele meu nu mă poate aștepta că e la Londra. Cum, doamne, e fratele noastră, că seamănă cu dumneavoastră? Zic, ăla-i bărbatul meu, dragă. De unde, la Iași sau? La Iași, portarul de la Iași. A venit fratele. Fratele era soțul meu. Voi erați tare frumoși, să știi. Erați tare frumoși. Nu mai. Eva, da, erați frumoși tare, mi-aș aminte. Așa, da. Acum să mă vadă lumea așa. Cel mai, așa.
Cel mai urât personaj care mi-a rămas în memorie de la aici a fost portarul. Și atunci am luat patul dintr-o piesă. Să nu zici o prostie, fii atent ce vorbești. Am luat patul dintr-o piesă de decor, așa. Aveam un fotoliu tot dintr-un decor și Biedermeier super. Da. Și de câte ori se punea piesa respectivă, portarul venea și lua patul. Sărat! Unde te dați în ce zonă? Vis-a-vis de teatru, unde era spitalul, așa, da, rata, da. Lângă conservator, da. Vedeam cu doi hășmărăi, cu doi mașiniști, care își făcau patul și rămânea camera goală. Strisera vi-l aduce înapoi. Da, strica autentic, strica. Dar voi veneam și beați cafea acolo în teatru, la... Parcă v-am văzut și pe voi. Noi mergeam pe Copou, la Casa Universitară. La Casa, bine, sigur, veneam, sigur, cu Focal, mai știi. Cum marele pianist care a cântat la pian în Pelicanul Strindberg. Sigur că da, da. Și eu dansam pe pian, el cânta și eu dansam, așa era spectacol. Dansul la Volta Rece, erau niște vitralii cu neon pe dinăuntru și erau aprinse. Și se făcea, la un moment dat se făcea 12 noaptea, adică 6 după amiază, nu știu, prindeam noțiunea timpului, că în ruba aia, în pilința. Și tot avea impresia că e ziua, pentru că era Dar ce vreau să zic de Casa Universitarilor, aviz amatorilor, se mânca extraordinar, foarte mici, foarte ieftin. Și de bine și stagiar ne puteam permite în fiecare zi. Și eu mâncam acolo. Și eu mâncam acolo. Astăzi n-am mai intrat într-un restaurant. Dar Iași avea o poezie. Iași avea o poezie a lui. Era frumos Iașiu. Acum când mă gândesc, chiar ce frumos era Iașiu, nu? Pe Copou. Și mergeam cu doamna asta pe Copou, intram în parc. Și îmi spunea, uite, vezi, aici au fost domnița, s-au născut mari creatori, Nasta impunător, așa ca un boier moldav și cu barba aia imensă. Și eu, tânăr, așa pe lângă el, îi sorbeam gândurile. Da. Ei, nu mai sunt oameni de ăștia astăzi. Astăzi fesul un cap și la propriu și la figurat. Mai ales la figurat, în păcate. Spune-mi, te rog, la concertele simfonice voi veneați, era vis-a-vis de voi. Bineînțeles, da. Cum? Era din Jor Baciu, Ion Baciu. Baciu, Dumnezeu să-l ierte. Da. Ba, eu Baciu. N-ai știut că a murit domnul Baciu, Dumnezeu să-l odihnească. Mi-aduc aminte într-un an, acum să nu mă audă telespectatorii, că este un secret pe care vi-l spun, am avut atâtea absențe că la un moment dat trebuiau să mă dea afară din conservator. Chiuleam de la folclor și rău făceam și de la altele. Domnul Baciu Chiuleam de la socialism, mai ales de la noi făceam să... cum să nu fac? Și da. Dragă, domnul Baciu era la era la Constanța și mă cheamă la secretariat, doamna Panfil era secretară, și îmi spune, Lenormand, ai încurcat-o, vezi că te dăm afară că ai absențe multe. Eu mă duc la doamna Baciu, doamna Baciu, vorbiți cu domnul rector că mă dau ăștia afară de... Bun, parcă o văd, ce drăguță era, dă telefon, Miluș, așa îi spunea. Vino, dragă, mai repede la Iași, că vor ăștia să o izmatriculeze pe Lenormanda pentru absențe. Mai drăguț! Și că vino, dragă, îi ții... Da, ce ai, grăbește-te! Vino, dragă, da, pe cui e autentic. Îi ții tu o morală acolo, bun, și parcă văd, mă... Vine domnul Baciu de la Constanța, m-a fusese concert cu Fantazio, cu nu știu ce. Bun, și mă cheamă la el, eu foarte... spășit așa, că mă cheamă rectorul să-mi țină. Bun, îmi ține el acolo o prelegere, mă, Lenormand, dar te rog, nu mai lipsi, nu știu ce. Este situația. Mare dirijor. Vai, ce drăguț, ce oameni. Și el și după ani de zile mă întâlnesc cu doamna Baciu, care îmi spune, dragă, știi ce am pățit? Pe băiatul meu, pe Țunțul, l-au dat afară din conservator pentru absențe, pentru că nu mai eram eu să-i pun pile cum ți-am pus ție, da? Băiatul lui e la Londra, acum e pianist. Al lui Baciu. Al lui Baciu, da. Al doilea băiat. Săracu.
copilul ăla care am Londra. A avut da, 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 e la Londra. S-a apucat de pian prin clasa 5-a. Cel care a murit era un mare talent. Da, a murit la gândă, știți, da, știți. A murit la cine stupind. Da, la gândă, erau cu mașină. Am semnat pe toți, știți. Păi de-aia am mai făcut pe cel mic. Uite, ne-am gândat, mă rog, noi suntem în familie. Acum stăm de vorbă și în fața de la... Moldovenilor. Așa, moldoveni, ne aducem aminte de lucruri plăcute, da. Sunt născut în București. Mă rog, dar, asta cu nașterea nu contează. Tata era moldovean, era din Mărsirea Neamț. Vechi moldovean. Da, din Mărsirea, da, da, da. De lângă Piatra Neamț. De lângă Piatra Neamț, da. Hai să ne mai întoarcem puțin la muzică, nu ne-ai cântat nimic. Bine, dar repet, domnița și Cornela, asta e prima noastră emisiune, că o să mai fac, o să nu mai scăpa de așa ușor de mine, pentru că aș vrea să fac chiar un ciclu de emisiuni cu Cornel, că el are multe de spus și are multe de cântat, nu-i așa? E, am multe de cântat, dar deocamdată cânt melodii mai vechi. Mai pe astea îmi plac. Cânt muzică foarte frumoasă, cum ai... Da. Compozitorii nu prea s-au înghesuit după 89 să mai... să mai... Știu că ai avut o problemă la un moment dat, Cornel. Știu că a fost... Îmi dai voie să vorbesc despre asta, domnița? Ce zice? Am voie... Nu știu la ce... Un articol într-un ziar am citit o dată care m-a indispus foarte tare. Ai avut niște probleme? Știi că nu știu despre ce vorbesc. Da. Poate am uitat eu. Bine, am avut și am... Toată lumea asta este o treabă care nu ocolește pe nimeni. E vorba de sănătate. Bun, acum ești bine, mulțumesc lui Dumnezeu. Nu, dar am înțeles că într-o perioadă ai avut probleme raportate, adică probleme referitoare la existența ta față de lumea care te-a aplaudat altădată. Adică da, te-ai simțit nu, singur. Eu la asta mă refer, nu la problemele de... Da, da, problema este că... Ai simțit oarecare răceală din partea oamenilor, da? Sau eu am scris un articol referitor la treaba asta, schimbarea mentalității. Așa, da. Mentalitatea oamenilor s-a schimbat după 89. Unii s-au acomodat, unii nu. Și eu m-am numărat printre acest efect negativ al mentalității de după 89, pentru că noi aveam, intrasem într-un circuit înainte, nu știu că era bun sau rău, dar... Dar era un circuit, era un stabil, circuit. Adică, dacă se poate spune așa, adică, nu? Cum se făceau? Eu mă refer la muzică ușoară. Da, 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 da. Compozitorul... Toți aveam circuitul nostru, compozitorul mă chema, am dat telefon și spunea, Cornel, am o melodie. M-am gândit pentru tine. Bun. Am scris-o pentru tine. Am scris-o pentru tine. Ceea ce e cel mai important. M-am gândit la tine. Și mă... Demi Tote Popa îmi spunea că sunt multe melodii pentru tine, nu? Și, da. Și mă chema la el, îmi cânta melodia la pian, pian-voce. Dacă plăcea bine, dacă nu, nu. Eu aveam latitudinea să o accept sau nu. Dacă îmi plăcea, treceam la... Și slavă Domnului că erai foarte solicitat. Treceam la de compozitor. Adică la orchestrație, la stabilirea tonalității. Și devenea șlagă. Și devenea șlagă. Toate melodiile românești ale lui Cornel au devenit șlagă. Ceea ce nu e ușor. Toată bucătăria asta a fabricării melodiei, produsul final, care l-auzea spectatorul, se ocupa compozitorul și eu în ce privește partea vocală. După 89 s-au schimbat datele. Aici vreau să ajung. Da, da. Adică, deocamdată, după 89 s-a făcut o tăcere. Și eu n-am știut de ce natură e tăcerea asta. Adică nu mă mai chema nimeni. Oricum suspectă. Suspectă. Nu mă mai chema nimeni. Deci nu mă mai suna nici ăla, nici ăla, ca să nu dau nume. Și am zis, ce se întâmplă? Se întâmplă ceva. Acum, sigur că acel ceva este de natură materială, pentru că compozitorii acum au lucrat invers. Trebuie să plătești ca să-ți obții o melodie. Nu toți, să nu fii nedrept, Cornele. Cei care au avut și raspinări au și astăzi. Dar se confundă lucrurile, banii, cu valoarea. Așa. Aici este inversarea de valoare. Și în clipa în care eu am fost... Preferă, cred. Eu am realizat că eu trebuie să plătesc, să scot din buzunar bani ca să plătesc compozitorul pentru o melodie. Eu am fost puțin șocat, pentru că aceiași compozitori care... Căruia tu i-ai adus bani în trecut, cum îți cereau și ei bani? Da, da. Pentru orchestrație. Da. O formă așa elegantă, Și atunci, da. Eu am considerat că eu care am fost mantat de ploaie pentru ei în vremurile de restriște, pentru că i-am servit efectiv și cu melodii care poate nu conveneau mie, nu erau pentru mine, dar le făceam pentru că să se chemau melodii de servici. Mă rog, ca să treacă emisiunea, să fie aprobată emisia la cenzură. Atunci nu consider că dumneata ești într-un fel obligat să mai ți aduci aminte de mine din când în când. Nu s-a întâmplat așa. Și atunci eu am
m-am retras. M-am retras ca merg în cochilie și am zis, dom'le, eu așa ceva nu fac. Eu nu plătesc oameni care eu i-am servit la vremurile de desiștere de profesor. Eu n-am acceptat. Eu cred că toate lucrurile astea le spui ca să se audă. Da, sigur. Că nu vorbim numai noi. Sigur că se aude. Eu cred că tot ce spui tu e bine făcută toată lumea. Așa s-a făcut că după revoluție, de specialitate, foarte puțini compozitori m-am asunat să dea. Și eu m-am complăcut în atitudinea mea, ei în atitudinea lor. Am auzit că se dă și $1000 pe melodie. Cei ăștia disperați care pot să ajungă venit de peste noapte dau și $1000. Eu așa ceva n-am să fac, nici nu pot să fac, chiar dacă aș vrea. Și atunci am rămas cu melodiile vechi de care vorbeam. Cornele, să nu vorbim de bani, că tu ai câștigat atât de mult încât azi îți lipsesc cu desăvârșire. Deci tu ai fost un idealist toată viața. Așa că n-are rost să vorbim de bani. N-are rost să vorbim de bani. Eu vorbesc de sistem. Că sistemul s-a inversat. Sigur că trebuie să mergem spre capitalism, spre competiție. Economia de piață, zic ei. Da, nici așa, domnule. Adică... Vezi că deja americanii peste câteva zile o să ne recunoască în România economia de piață. Ai văzut la voturile centrale. Suntem tari, să recunoști. Da? Normal, eu ar trebui să am un impresar care se ocupe de problema materială, de costumație, de muzică, de un om de muzică. Dar noi n-am avut așa ceva. Cuvântul impresar nici nu exista înainte. Nici nu era voie. Nu era voie să fie, da. Acum, sigur că ăștia tineri care s-au lansat acum și nu mai pot nu discută decât cu impresarul în față. Nici nu poți să-i abordezi la un telefon. Eu am avut o... Da, și impresarii ăștia sunt niște... I-am văzut și eu cum arată impresarii ăștia. Eu am avut o agenție de impresariat. Am avut o perioadă, o agenție de impresariat sponsorizată de un prieten al meu din Germania, vorba de domnul Bilal, care are o afacere cu... Care avea faliment, pentru că tu ești așa un comerciant. Sunam pe colegii mei mai tineri, vedetele de astăzi, nici nu puteam să vorbesc cu ei, ce vorbește cu impresarul meu. Auzi, să spun ceva, Cornel, apropo de chestia cu impresarul. Mă rog, fetițele de la mine din bloc, foarte drăguțe, am eu niște prietene, eleve de liceu, haideți, mai faceți și cu trupele astea, n-am făcut niciodată, pentru că nu știu ce aș putea să... Da, da, să nu fiu... De unde îi apuci, nu știi de unde să-i apuci. Dar am zis, hai mă, să fac și cu... prietenești mai tare cu fetițele mele din bloc. Și a fost la Focșan niște trupă și zic, hai mă, să mă duc și eu să vorbesc cu... Da. Și mă duc la o fetișoară acolo care, să mă scuzați, era cu fundulețul gol așa. Pe imagine. Așa. Și spun, domnișoară, ești din trupa... Da. Măi, aș vrea să fac și eu cu voi o emisiune. Vorbiți cu impresarul nostru. Fac și unde e impresarul? Uitați-l colo. Și apare un... Doamne, iată-mă, un prăpădit acolo, caragios, nu știu ce, pe impresarul. Și sigur că n-am mai vorbit cu nimeni și m-am dus acasă frumos și n-am mai făcut nicio emisiune. Dar mă uitam, dragă, ce... și toți plini de în fază, așa, sunt persoană foarte importantă în țara asta. Asta este nenorocirea. Asta am spus și eu. Asta este nenorocirea, da? Păi, de ce crezi tu că am vrut neapărat să ajung la tine? De ce am vrut să ajung neapărat la domnul Temistocle Popa și la alții? Pentru că voi sunteți oameni care însemnați și o să însemnați toată viața țării astea. O să sunteți niște nume deja impuse, nu? Noi suntem dinozauri, nu nume. Așa ne-a categorisit un... Dan Negru, cine? Un comentator de... Dan Negru, Lava Maia. Dinozauri în ce sens? Dinozauri, adică suntem fosile. Noi nu mai prezentăm... Deși Dan Negru probabil că nici nu se năștea sau nu era în concepția mamei sale când Cornel și alții luau mari premii Lava Maia. Ei, și știi, apropo de asta că a zis cu tare, de mult în anii trecut, tot așa, eu acum povestesc despre mine, ceea ce nu era cazul, că voi să povestiți, dar eram eu supărată că nu știu cine mă bârfise și îi spune o doamnă, mă duc și îi spun și doamna asta îmi spune, cine a zis, dragă? Păi nu pot să zic, dragă, cine a zis, că și ceva la o bârfă, mai contează și cine spune, știi? Așa că asta este, mai contează că a zis ce. Cornel, ne cânti ceva totuși, eu, hai să ne mai înveselim puțin. Uite, spune eu ce să ne cânti. Când ne lasă lumea să vorbească, hai, lasă lumea să vorbească, da. Lasă lumea, pentru că câteodată e bine să și spui, lasă lumea să vorbească. Sigur. Este o melodie care aparține unui bun prieten de-al nostru, din păcate numai printre noi. Trecut în neființă. Este o victimă a binefacerilor de după 89, pot să spun cu mâna pe cruce de acest lucru. El s-a prăbădit dintr-o neputință de a se lupta cu
Problemele... Morile de vânt. Vasile Vasilache, care era un mare, da, junior. Și... Vava. Vava. Da, exact, așa-i spunea noi, Vava. Vava. Te-am așteptat de atâtea ori, din ies de noapte până-n zori, dar tu ai venit. De gândul meu îndrăgostit și amintiri ce te-au iubit, de toate am fugit. A fost de ajuns o vorbă doar, rostită fără de habar, de cine mai știu eu și să... strâns din greu. Lasă lumea să vorbească, ăsta e rostul ei, lângă miere fiere adânânt. Ea te învinge când încep să plângi, dar ai dreptate. De toate vorbele de dor, de rostul și căldura, de toate te-ai uitat. Și-un loc pustiu în viața mea, ce-mi face viața și mai grea, plecând la sat. Ai ascultat ce-ai auzit, n-ai înțeles și-ai greșit, atunci pentru amândoi și... Tot ce aveam noi doi. Lasă lumea să vorbească, ăsta-i rostul ei, lângă miere fiere adânânt. Ea te învinge când încep să plângi, dar ai dreptate. Păcat, ar trebui măcar o dată pe săptămână tu să apari la toate posturile de televiziune. E vorba de timbru și de interiorizare. Un cântec pe săptămână, sigur că, dar de transmisie. Categoric, are o comunicare de în stat. Da. Ceea ce nu se ceea întâmplă ce se foarte. Talent. Aici e de la Dumnezeu sau nu e de la Dumnezeu? Nu talentul e, numai de la Dumnezeu da. Este. Așa, așa spun și eu văzându-l... seara pe scenă pe Ștefan Iordache. Așa a vrut Dumnezeu să fie, să fie un foarte mare actor. Mare actor. Pentru că acum jucăm într-un spectacol extraordinar. Dragă, s-a vorbit foarte mult despre Lolita și tu joci în acest spectacol. Da, da, am și eu cinstea să joc și eu, să fac parte din trupa acestui spectacol și desigur din trupa Teatrului Mic, unde sunt actriță de niște ani buni. E vorba de un spectacol regizat de Cătălina. Foarte... marea regizoare, să nu arunc cuvinte așa
Cătălina. Cătălina Buzoianu și un foarte, foarte mare actor care posedă magia scenei, Ștefan Iordache. Și în fiecare seară stau în culise când nu sunt în scenă și, bineînțeles, și mă înfior. A avut succes mare acest spectacol. Enorm. Se joacă cu casa închisă de la primul spectacol. Nu se găsesc bilete, deci sâmbătă dimineața se pun noi la Teatru Mic biletele în vânzare la ora 11. De la 8 dimineața oamenii stau afară la rând la coadă. Ceea ce nu știu dacă se mai întâmplă. Ceea ce pe mine mă bucură grozav, da. Să știi, să aud că mai stă lumea și la... Asta ar fi începutul spectacolului, iar la sfârșit, deci după ce oamenii stau în sală împietriți 2 ore și jumătate, sunt niște aplauze și niște urale de bravo. Și toată sala se ridică în picioare când domnul Iordache în final mulțumește. Este atât de impresionant, este ca într-o catedrală unde s-a oficiat o slujbă de duminică. Adică Dumnezeu mi-a dat această bucurie să pot să fiu și eu acolo un gând, o fărâmă din această minune care se cheamă artă, care se cheamă măria sa regizorul, măria sa actorul. Eu sunt, deci îmi confirm ceea ce am spus de la început, când am făcut prezentarea. Și sunt tineri! Tu ești o mare actriță, pentru că nu întâmplător te-au invitat să joci în asemenea spectacol, unde s-a făcut categoric o selecție... Sunt tineri excepționale, Lolita! Și îmi pare bine, nu vreau să nu pomenesc de iubita mea, Dorina Crișan, cea care face muzica la o prietenă foarte bună din conservator, o fată superbă. Pianistă și pianistă. Am și cântat împreună. Muzicieră și am fost foarte forță. Bune prietene și da. Doresc numai bine pe această cale. Probabil că o să-ți aduc caseta. O să-i transmit și când o să-ți aduc caseta săptămâna viitoare, am să te rog să vadă da, și ea caseta. Da. Da. Spuneți-mi, vă rog, totuși, deci tu ai fost supărat și ești încă pentru această... Nu vreau să folosesc un cuvânt... Ingratitudine, e un cuvânt elegant. Așa. Al celor care ar fi trebuit să-ți fie în permanență apropiați, nu? Da, și da. După anul acela de tranzit, care a fost 89... Am dat recunoștință, ai o floare care nu crește în grădina oricui. Asta a spus Shakespeare. Nu știu cine a spus-o, dar e adevărată. Da. Dar eu vreau să vă spun că am scris un articol, că mai nu m-am apucat de scris, pentru că dacă toți sunt spectatori... Așa. Și specialiștii zic că scrii bine, asta e culmea. Da. Din păcate n-am unde să public, pentru că nu pot să intru peste... Este și aici o mafie de care nu pot să o penetrez. Dar o să mă descurc eu. Până la urmă o să găsesc eu loc unde să-mi spun gândurile. Și am scris un articol... un contraarticol la un articol pe care l-a scris Horia Moculescu, distinsul nostru compozitor, pentru că eu l-apreciez foarte mult. Și prieten de-al tău. În ziarul independent, suntem și prieteni, bineînțeles. Un articol care era intitulat Undinii sunt cântăreții. Exact așa, Undinii sunt cântăreții. Și eu, citindu-l, i-am dat o replică, dar Undinii sunt compozitorii. Da. Da. Și atunci am spus, eu am colaborat cu aproape toți compozitorii noștri de frunte, așa ca zic, de marcă, cum se zice banal, de marcă. De la Nicolae Chirculescu, Dumnezeu să-l odinească, și terminând cu Ionel Tudor, din generația asta. Și vreau să vă spun că ce se face acum, muzica care se scrie acum, eu nu o recunosc, adică nu-mi dau seama unde bate. Unde se vrea a se ajunge. Pentru că asta, da, e adevărat. Nu se poate numi muzică. Este un fel de sunt niște sunete mai puțin armonice care le bine, nu știu cum le face bine. Parte din progres, da. Probabil. Cornel, nu vreau, mai avem 10 minute și îmi pare rău că vreau să ne mai cânți, te rog frumos. Hai, cântă-ne Unde ești fericirea mea. Eu aș prefera să cânt melodia lui Sorin Păvățaru. O cânt și pe aia, dar sau n-ați văzut o fată. N-ați văzut o fată și foarte frumoasă. Mie mi se dragi toate cântece. Și mie, nu știu ce să aleg de aici. Ce ne cânti întâi? N-ați văzut o fată. N-ați văzut o fată. Și după aia... Este o piesă a lui Alessandro Mandi pe care... E superbă piesa. Care eu m-am lăsat la... Superbă piesa. În 1971. În 1971 este o piesă și cu Dida Drăgan, a cărei voce inegalabile nu se mai aude azi.
Voi doi ați luat premiul Zecvo, nu? Super, vocea a cărei voce nu se mai audea, ceea ce e foarte grav. Iertați-mă, dar n-ați văzut cumva o fată cu ochii de cer și vorba murmurată. O fată blondă ce purtăm în taină aici, sub zonarul la haină. Răspundeți, nimeni n-a văzut-o. Nu știu cum s-a întâmplat, dar am pierdut-o. Iertați-mă, dar n-ați văzut o fată cu ochi de cer și vorba murmurată. O fată blondă ce-o purta în taină aici, sub buzunarul de la haină. Răspundeți, nimeni n-a văzut-o. Nu știu cum s-a întâmplat, dar am pierdut-o. Afară, primiți-o și aduceți din cămară. Doar un pahar cu vin și un colț de pâine, aștepteți odihna până mâine. Și ascultați vorba cu iubire și vă mă rog apoi să-mi dați de știre. Aștept pe cea mai tremurată undă, dar la ce nume poate să răspundă. Am și uitat de-o căutați în lume. Ar fi nevoie atunci și de un nume. Aveți dreptate și de bună seamă. Am să vă spun acum și cum o cheamă. O cheamă desăvârșirea sau pierirea sau clipa sa, nemărginea sau duioșia sau minciuna sau adierea sau furtuna, iubirea sfântă sau uitarea sau poate lacrima. Într-o singură fată. La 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 la. Adică o operă de artă aceasta.
cum să zici, un moment. Așa dar vreau este. Să spun ceva apropo de momente în care Dumnezeu se uită sau atrage, ca să spun și eu așa, să-mi permit să vorbesc și eu mai elevat. Vreau să spun apropo de Focșan ceva, vorbind cu tine, Anda, și știind că stați acolo, nu? Acolo e baza în Focșan, să zic. În minte am chipul unei foarte, foarte mari actrițe și românce, Leopoldina Bălănuță. Când spuneți voi Focșan, eu am în sufletul meu definitiv... Da. Am avut marea cinste să joc alături de domnia sa în ultimii ani la Teatru Mic și am avut-o și directoare până în ultima clipă a vieții domniei sale. Româncă, de un creștinism, de o profunzime uluitoare și o foarte mare actriță. E un mit. Leopoldina Bălănuță, Dumnezeu să o odihnească acolo. Vezi că se leagă niște... Eu în liceu am stat pe strada Mora, în București, exact în apartamentul în care au locuit ei și unde mai stă acum Mitică Popescu. Și a arătat într-o seară la televizor imagini de... Și vedeam că soba mare care un cămin și spuneam să uite acolo, făceam un foc un mai când mi-era fric și era un... Mitică a mai rămas singură acolo. Exact în același apartament, da. Din păcate, scumpii mei, mă bucur foarte, foarte, foarte mult că am fost astăzi la voi, dar din păcate timpul de emisiune s-a terminat, dar nu terminăm până când nu, chiar dacă se mai prelungește cu câteva minute, vreau emisiunea cântecului Sabin Păuță să ne-l mai cânti. Da? Da. Hai să vrei? Un om mistuit de amintiri. Ce mi-e drag în suflet păstrez și mă întrupez din iubiri. Dorul tău mi-e străin, iar dacă ești frumoasă, port cununa mea de spin și crucea greu mă apasă. Dorul tău mi-e străin și-n pace nu mă lasă, n-am răgazul să-mi alin nici amar, nici chin. Greu, greu, ce greu mai trec prin vreme, nu-i nimeni să mă cheme când e greu. Greu, greu, din greu adun blesteme, sunt plin de anateme și uitat de Dumnezeu. Eu te rog lângă mine să stai. Dorul tău mi-e străin, îți poate spune oricine, parcă sunt legat de mâini, mi-e rău când mi-e mai bine. Dorul tău mi-e străin, încerc să uit de tine, adunând parfum de crin, chiar din al lor venin. Greu, greu, ce greu mai trec prin vreme, nu-i nimeni să mă cheme când mi-e greu. Greu, greu, din greu adun blesteme, sunt plin de anateme
și uitat de Dumnezeu. Port cununa mea de sfinț și crucea greu mă apasă. Dorul tău mi-e străin și-n pace nu mă lasă. N-am răcazul să-mi alin, nici amar, nici chin. Vreau să spun că este foarte frumoasă piesa și da. Mi-am adus aminte, fără să vreau sau poate am vrut, de Sabin Păvuța, da. Pe care de pe l-am avut profesor de armonie. Mi-a fost trimisă prin poștă, peste ocean, când a fost la el în America, mi-a dat-o la pian și după aceea mi-a trimis orchestrația. Ea se chema inițial Grea viața prin străini. Deci, ce semnificativ, da. Și am vrut să o prezint la Mamaia și un cap lipit de la Mamaia a zis că să nu mai spun. Apropo de dinozaurii de ieri. Să nu mai spun să nu mai din amintem alta să spun că grea viața prin străini, pentru că nu e chiar așa. Eu cred că s-a fi pe mulți știe mai bine ca noi toți. Noi toți știm cât e de grea viața printre străini sau printre noi, asta am vrut să spun. Important este că atunci când oamenii se întâlnesc și se plac și se iubesc, să rămânem împreună pe și undă, pe acești, când se întâlnesc pe aceeași undă. Și noi ne-am întâlnit. Și noi ne-am întâlnit. Mulțumesc, nu-i așa? Mulțumesc. Eu vă mulțumesc vouă că m-ați primit la voi în această după-amiază. Vă doresc numai bine și sper să ne revedem curând. Și poate chiar la noi la Focșani. Mulțumesc și tuturor creștinilor să ne ajute Dumnezeu. Să ne ajute Dumnezeu. Și la toată lumea să ajute Dumnezeu. Da. Și la necreștini. Te iubesc prea devreme-i acum. Vorbe mari eu nu vreau să-ți spun, dar de când te cunosc sper că ai înțeles. Viața mea are un nou sens. Eu copac urc înspre tine. Tu ești stea lucind-mi depărtări. Eu vreau să fiu leagănul tău de-albastre zări. Nu-ți spun te iubesc, poate ai un alt drum. Vorbe mari eu nu vreau să-ți spun. Tu ești visul frumos ce mi-a dat liniștea. Și nici când nu te voi uita. Strălucind doar împreună. Dacă tu ești al iubirii cânt, aș vrea să fiu neîncetat al tău cuvânt. Nu îți spun te iubesc prea de vreme acum.
ești visul frumos ce mi-a dat liniștea. Și nici când nu te voi uita, nu îți spun că iubesc,